Hai să și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Ghost Dormitory. Stai, ce? Da, joacă. Ok, deci ăsta-i. Și aici este vorba despre un hunter de... Este vorba despre un hunter, adică un... de că nu mai e bine, cum să zic, un... de un vânător de vise. Și dacă trece de toate astea, tocmai l-am pierdut. Să nu vină la mine. Hiu! Mereu îmi bate inima când trece așa pe lângă casa mea. Hai că l-atacă pe asta. Adică trebuie ca să-mi pun și eu aici. What? N-am înțeles nimic. Ce? Uite-bă cât are ăla ușa. Stai. Ok, nu știu de ce nu dă cu ad, dar asta e bine pentru mine. Trebuie ca să-mi fac neapărat la bed level up-ul, ca să nu vină la mine. Și poate că nu o să vă vorbesc așa mult pe video-ul ăsta, pentru că mă doare măseaua. Dar o să încerc. Așa. Așa. Haide cu 16. Haide. Și ne vom juca și o tură de Hunter, dacă vreți să vedeți cum îi. Adică de ăsta, uite, de ăsta. Știți voi ce vreau să zic. Ăsta are câte 32! What? All the bad. Are asta? Aha. Stai. Voi face eu o mișcherie acum. Așa. Modul ăsta nu se lasă bătut. Bine, și dacă eu sunt aici. Ok. Ar fi cam timpul să le upgradez. Voi ce ziceți? Pentru că, bro, îmi dă câte 8. Și ăsta e 200. Deci dacă vine la mine, omoară-l. Mai ales, nu! Hai că e bine. Asta e Bella. Da, și am și un câine pe nume Bella. Este cea mai mică rasă din lume, adică este toi de ăsta. Și
Îmi place că este albă. Am dat vreo 10 milioane. Cred că cam așa la vreo 10-7 milioane pe ea. Poți mi-a... Da! Îs indestructibil! Uite-mă că l-o mânca pe ăsta. I-o hățat creierul. Dacă trebuie să... Știi sigur acum vine la mine. De ce? Așa e, da. Uite bă cum îmi distruge asta! Stau cu inima în dinți acum. Nu! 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 Fiera! Am dat așa. Eu am niște bonusuri în plus. Gacha! Cum nu știi ce vine pe mine? Știi ceva? Eu fac astea secrete. Uite ce e asta? Bella! Da! Îmi trebuie make money. Mai trebuie un make money. Oh. Hai că nu mai am. Oh.
O, ce are ăsta? Hai mă că-i bine, mă. Mă, eu zic că-i bine, voi? Bro, uite cum mi se duce din viață. Ups, my bad. Nu. Am să te... Mama, adă cardul. Măsă. Așa-ți trebuie monstră, năi. Bun. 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 Hai, bă, că filmăm deja de 12 minute. Da, și vă rog să lăsați un like și un subscribe. Ca să ajutați acolo, pentru că... Da! Mă, ăsta îmi distruge pe aici, dă-l încolo. Mă, cu stanul tău, cu să ți-l mânc. Na, mă, că mi-e place să fac manevre, îți place să fac manevre de astea. Că mie nu-mi place ca să faci tu manevre. Da, și jocul ăsta, dacă vreți să câștigați 100%, trebuie să-l descărcați de pe Happy Mod. Bine, eu nu l-am descărcat de pe Happy Mod. Mă cam niște super de așa, știi? Hai mă că-i zic că-i bine. 8200, hai mă că fac imediat o lică. Ce face Miti acolo? Hai să vedem ce faci și ăla.
When the Dream Hunter realized the skill, this is Trace change the cast spell and control it for 3 seconds. Scuzați-mă dacă fac așa, dar am înnebunit. Este prima oară când ajung la tire-ul ăsta. Voi vedeți ce are omul ăsta aici. El însă are așa de ochi. Doamne! Haide, știu că poți să mori. Știu că poți să mori playerurile ca să câștig eu. Bă, cred că ăsta are hack-uri. Bun. Hai, bă, dar nici nu mai doare atât de tare măseaua. Haide, rapid! Unde-i? Unde-i? Nu, de ce am făcut asta? Dar și ce am observat la asta? Că mai mult se bazează pe ușă. Strongest door, trip, tu naibii. Mu, ha, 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 ha. Ce mă trebuie un copăror de level 1? Nu uită, na. Bun. Așa mai vii de acasă. Asta că dăm. Oh, câți bani mi-au luat. Parcă mi-au luat inima. Uite, deci eu aici lângă strategiile asupra de pan nu pot să vin, că el uită așa, bang, deci el vine și ăsta, știi, și dau pe watch, dar eu n-am internet aici și chestii și de asta nu merge ca să mă uit la ăla și mă reînvie și fac tot așa, las. A murit ăla! Mamă!
Doamne. Omoară-l, omoară-l, omoară-l. Ha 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 ha. Bă, dar m-au lăsat fără ușă. Stai, bă, dar nu-i corect. Pe acum nu mă vine și îmi dă. Na! Oh. Că voi vă dați seama dacă aș fi avut ușa de la început, că îmi dădea numai tac-pac, adică cred că numai o lovitură, că ăsta îmi dă aproape 10 lovituri, îmi distruge ușa la aia, numai o suflă, mă. Nu, ha. Atâta. Da, păi și eu dacă am chef să fac uite așa? Hai că și eu obosesc aici. Sigur voi nu o să vă uitați 23 din ienucie la un nou, adică la un copil care să joacă un joc ca ăsta. Ia, asta o să revin imediat. Băi, așa. Eu zic că e timpul să renunțăm, că uită-te, îmi distruge ușa din 2 lovituri. Am dat pe nou. Open. Oh my god! Acum o să dăm un meci de Hunters. O să-l iau, uite, pe ăsta. Ăsta mi place, Starting Tobian. Să vedeți că o să fac prăpăd. Bă, dacă aș avea hack-uri de level, să dau la Hunter până la level 1000, i-aș rupe pe toți. Acum mă duc la ăla. Adică care este și cel mai aproape.
Deci mie, uite, ăsta așa îmi spărgea ușa, numai că un pic mai rapid. Tu vină un coaș, mă. Așa. Uite-mă la ăsta, pot. Hai că pot dacă e. Că mă omoară, n-ai nici să... Bă, dar ce naiba? Am ready. O, tu intră aici. Hello, ce faceți? Hai să vă mănânc. O să dăm radio imediat. Stai ca să nu le fac viațucă. Poate de zeu trecut o holă. Bine, înzoculesc, că în viața la le înveți, este imposibil. Omoală usa, omoală usa. Haide, știu că poți să omoli usa. Omoală usa. Usa, usa. Mamă. Ce bun a fost! Ohoho! Niculeț! Ce faci, mai Niculețul meu? Nu! O fie că mi se bloc. Mi se înlătește ăsta. Aici, mă, voi, de șeful jăți, de șef, da. Sigur o să spun eu asta ceva, că eu nici n-am învățat să spun asta. Hai mă, stai mă un pic. Mori. O să revin cu un update. Din păcate mi-a dat crash jocul. Nu știu de ce, nici nu îl mai am aici la recenție, dar jocul este încă aici. Unde am zis că-i? Unde am zis mă că-i? Asta este. Mulțumesc că v-ați uitat la acest videoclip. Bine, dacă v-ați uitat, înseamnă că v-a plăcut. Și nu uitați că ați dat un like, să strângem la videoclipul ăsta un like și facem următorul videoclip. Și ca să vă abonați. Ciao, les!